Așa e mama și a fost bunica, așa suntem femei lângă femei. Părem nimic și nu însemnăm nimica, doar niște ele ce slujesc pe ei. Ei neglijenți, iar ele foarte calme, ei încurcând ce ele limpezesc, ei numai tălpi și ele numai palme. Acesta e destinul femeiesc. Și în fond, ce fac femeile pe lume? Nimic măreț, nimic impunător. Schimbându-și după ei și drum și nume, pun lucrurile iar la locul lor. Cu atâția pași ce au făcut prin casă și pentru care plată nici nu cer, dar fi pornit pe o cale glorioasă, ar fi ajuns și dincolo de cer. Ei fac ce fac și tot ce fac se vede, ba strică mult și ele îndreaptă tot. Și de aceea nimeni nu le crede când cad, îmbătrânesc și nu mai pot. Așa e mama și a fost bunica. Și ca ele mâine, eu voi fi. Ce facem noi, femeile? Nimica, decât curat și uneori copii. Suntem veriga firului de ață în fiecare lanț făcut de doi. Ce greu cu noi femeile în viață, dar e și imposibil fără noi.